Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Astăzi vom vorbi despre curajul omului liber de a-și asuma responsabilități pe calea vieții. Una dintre marile probleme ale ființei umane este lipsa curajului de a-și asuma responsabilitatea faptelor sale, mai ales a celor de care este rușine. Asumarea responsabilității faptelor prin promovarea adevărului arată dacă suntem o ființă liberă. Se pare că responsabilitățile pe care trebuie să și le asume un om liber față de familie și societate îi dezarmează pe mulți boiemi care strigă după libertate, dar nu se închisesc să-și o asume. Omul liber are înțelepciunea, voința și puterea morală să-și asume responsabilitatea de a respecta de bună voie libertatea, drepturile și libertățile cetățenești ale altora, statul, legea, adevărul, cât și standardele morale consacrate de-a lungul istoriei ca benefice. O întrebare plauzibilă este: cum ar trebui să se raporteze un om liber la statul în care trăiește, la autoritățile statului, la cezarul care conduce în mod democratic sau poate după bunul său plac? În 50 de ani de comunism, mulți oameni din fostul lagăr socialist s-au obișnuit ca statul să le rezolve toate problemele. Crescuți în eprubeta comunistă, obișnuiți să acționeze la ordin și să li se asigure strictul necesar de către stat, mulți oameni n-au știut ce să facă după căderea comunismului cu libertățile primite. N-au înțeles ce e libertatea autentică și respectul pentru libertatea altora. Nici n-au știut ce este inițiativa privată și au preferat să trăiască apelând la mila instituțiilor sociale. Fără îndoială că un stat de drept trebuie să-și protejeze cetățenii, inclusiv în privința drepturilor și libertăților cetățenești. Dar cine așteaptă totul de la stat este un om lipsit de responsabilitate. Nu știm ce anume va reține istoria din viața și moartea președintelui american Kennedy, dar cu siguranță că se va vorbi de-a lungul istoriei viitoare despre afirmația lui: nu te întreba ce poate face statul pentru tine, întreabă-te ce poți face tu pentru stat. Cred că Iisus, Hristosul lumii, a sintetizat în modul cel mai sugestiv conținutul relației omului liber cu statul și cu divinitatea, când a afirmat: dați cezarului ce este al cezarului și lui Dumnezeu ce este al lui Dumnezeu. Este impresionant să vezi oameni cu dizabilități fizice, țintuiți în scaune cu rotire, câștigându-și existența prin muncă, obținând performanțe profesionale sau sportive, oferind astfel lecții de demnitate profitorilor și celor corupți, leneșilor, cerșetorilor deghizați, celor care pot munci, dar preferă să trăiască furând din truda celorlalți sau așteptând mila statului și a semenilor. Afirmarea personalității noastre libere este consecința responsabilității de a ne pune în valoare potențialitatea de care dispunem, prin armonizarea existenței cu adevărul, valorile morale și cu binele celorlalți. Uităm uneori că a fi nu înseamnă doar a exista ca ființă, ci a exista ca persoană liberă, respectând cu responsabilitate libertatea celorlalți. Omul liber dorește să fie fericit, dar nu cu prețul nefericirii altora. Responsabilitatea poate face din noi un arbitru obiectiv al propriilor gânduri și fapte.
Ceea ce ne deosebește radical pe noi oameni de celelalte ființe este gândirea creatoare, care ne permite să ne raportăm în mod conștient la realitatea înconjurătoare și să alegem în mod liber calea pe care dorim să urmăm. Este dificil de înțeles ce îl împiedică pe om să aleagă să facă binele, promovând valorile ce conduc la armonie și pace socială, la respect reciproc. Suntem tentați să judecăm valoarea lucrurilor, a fenomenelor, manifestărilor din natură și societate în mod subiectiv. În primul rând, din perspectivă materială, în funcție de interese, aspirații, preferințe, utilitate practică și abia în plan secundar. Acordăm importanță valorii în sine dintr-o perspectivă obiectivă, liberă de orice compromis ori interes. În subiectivitatea noastră, nu de puține ori suntem tentați sau convinși să promovăm non-valoarea cu toate consecințele negative pe care le generează pentru ceilalți. Calitatea omului liber se recunoaște după modul în care știe să aleagă între alternative, să aprecieze, dar și să promoveze valorile, indiferent de domeniul de activitate, indiferent de presiunile la care este supus. Responsabilitatea nu este o constrângere pentru omul liber, căci el trebuie să poarte și să-și asume răspunderea în fața propriei conștiințe și a celorlalți, pentru valorile pe care alege să le promoveze, cât și pentru eventualele repercursiuni negative ale acestora asupra libertății semenilor și armoniei sociale. Goethe a fost rugat de un tânăr să-i spună ce trebuie să facă pentru a simți gustul libertății. Marele gânditor german i-a răspuns: libertate? Să te simți bine când faci cum e bine. Am constatat că societățile cele mai plăcute sunt acelea unde domnește între semeni o stimă reciprocă. Unii afirmă că responsabilitățile pe care și le asumă față de familie sau societate le îngrădesc libertatea. Societatea umană, ca și natura, este ca un organism viu. Vrem sau nu, suntem părți componente ale acestui organism. Așa cum mâna, piciorul, capul, organele interne aparțin organismului uman, fiecare având rolul său. Un individ are nevoie de o familie care îl naște, îl crește, îi oferă dragostea jertfitoare, educație. La animaturității individul își întemeiază propria familie. Un tânăr afirma pe o rețea de socializare că omului îi place să fie liber și de aceea nimeni nu ar trebui să intervină în viața sa. Uităm că omul este o ființă socială și este normal să viețuiască în interdependență cu familia și ceilalți parteneri sociali, în respect reciproc, având o atitudine responsabilă. A crede că responsabilitățile pe care le avem ca parte componentă a unei familii și implicit a unei societăți ne îngrădesc libertatea este dovadă de egoism și filozofie deșartă. Dragii mei, mulțumesc pentru atenția pe care mi-ați acordat-o și vă dau întâlnire săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate?